Bună ziua! Sunt Boris Burcatăi, primarul satului Horodiște, raionul Dondușeni. Sunt în al patrulea mandat și mă bucur de toate succesele care le-am obținut pe parcursul acestor ani. Satul Horodiște este unul din, a zice, cele mai vechi, deoarece este fondat în 1470 și de la data fondării până acum suntem un sat plin de oameni cu multe bunătăți, cu multe succese și nu în ultimul rând aș putea menționa că pe parcursul acestor ani din meleagurile satului Horodiște au crescut mulți oameni care ne-a purtat vestea pe întreaga țară și nu numai. Aș putea spune că se poate de menționat pe Constantin Sterea, pe Ion Druță, ca scriitori. Am putea spune că este cetățeanul nostru Valentin Guțu, campion la lupte. Putem să spunem că avem doamna Maria Postoica, care în momentul ei a fost președintele Parlamentului Republicii Moldova. Și nu în ultimul rând aș putea spune de eroul nostru, eroul Republicii noastre, domnul Vasile Gangal, care a decedat în conflictul din Transnistria. Aceștia sunt unii care i-am menționat, dar pe lângă aceste personalități mai sunt și alți cetățeni care cu munca, cu sârguința, cu dorința și cu cetățeni cu dorința, cu sârguința, cu faptele și cu gândurile bune am mers pe parcursul acestor ani și am putea menționa ca doamna Paulina Semeniuc, fost director a gimnaziului Vasile Gangal, doamna Tamara Buzilă, care pe parcursul anilor, mai mult de 30 de ani, a fost secretara Consiliului Local, și colegii mei care până nu de mult au activat în funcție de primar al Consiliului Local satului Horodiște.